E că noi cu Ion mergem iar după șeriaș în altă grădină. Uite zgâriete, spălite, uite caloșii mei mai nu i-am rupt. Haide, Ion, merg. Colea că e complicat de ajuns acolo. Coclaură, uite, Am mai fost noi la furat, banane. aici zghini. El sunt protejat șeriașul ăsta. Eu cred că trebuie să fie De aur, da? plin copacul. Nu le-a găsit nimeni. Avea și făcut carare de-am. Da, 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 hai, mergi. Ui, Ui. Sărăiedzul naturiște la furat șeriașul. E ca să vede la mine. Da, nu e problema că noi nu avem bani și le cumpăra, pur și simplu nu se merită. Scumpăr Dacă sunt pe geaba. Dacă ești pe geaba, da, da, da. Mama natură este pe geaba. Asta Jdani o zis că tot trebuie să fie cu bani. Știi cum? Evrei придумали любовь, чтобы не платить за секс, да? E că sunt doi copaci. Da. Au. Și scoapte, Da. și smulte. Uite, un copac, uite, mă, filmează. Aici copaci. Bună ziua! O. Dacă vreți, vă arăt și vouă. 20 lei kila. Vă transmitem coordonatele pe e-mail. Latitudine și longitudinea. Unii copacul ăsta? Da, și prin Sputnik, Mai este un satelit, copac. prin GPS radio găsiți. Da. Bun. Poftă bună. Mulțumim!